Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. După degradarea ratingului de țară de către cei de la Fitch în toamnă la negativ și casa de sondare, cei de la Standard & Poor's, au coborât ratingul de țară la negativ, astfel că în momentul de față suntem la un pas de junk. Lucru care este destul de grav, având în vedere și situația politică a României în care ne scăldăm în momentul de față. O situație nu prea plăcută, pentru că, așa cum știm, sunt o grămadă de demonstrații în momentul de față, o grămadă de meeting-uri care se întâmplă datorită faptului, sau mai bine spus, din cauza faptului că autoritățile române, serviciile de informații, nu au reușit încă să găsească, sau, sunt complici în proiectul Georgescu. Și așa cum vedem, tot mai mulți georgești prind curaj și încep să destabilizeze România, lucru care este foarte aproape de a se întâmpla, că până în mai sunt câteva luni, vreo 3 luni, 4 luni, și atunci vom ajunge direct în junk, vor pleca investitorii și o vom lua de la zero, precum în anii 90. Dar nu vreau să anticipez și nu cu asta ne ocupăm, pentru că subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Putin le semnalează rușilor că nu va participa la discuții de pace în viitorul apropiat. Statele Unite ale Americii iau în considerare posibilitatea de a cumpăra arme pentru Ucraina cu ajutorul bunurilor rusești înghețate. Potrivit analiștilor Deep State, rușii au avansat până la Toretsk și încă 3 așezări, iar aceștia au pătruns deja în centrul Velica Novosilka, unde s-au înrădăcinat. În timpul unui interviu la televiziunea de stat, președintele rus Vladimir Putin a spus că este puțin probabil ca Rusia să participe la discuțiile de pace în viitorul apropiat. Vineri, 24 ianuarie, în timpul unui interviu cu propagandistul de la Kremlin, Pavel Zarubin, accentul principal al discursului lui Putin a fost menit să clarifice societatea rusă că războiul va continua. El a subliniat că este puțin probabil ca Rusia să participe la discuțiile de pace în viitorul apropiat, iar agresiunea Rusiei împotriva Ucrainei face parte dintr-un conflict mai larg între Federația Rusă și Occident. Putin folosește probabil interviul cu Zarubin la televiziunea de stat rusă pentru a trimite un semnal societății rusești că este puțin probabil ca Rusia să participe la discuțiile de pace în viitorul apropiat și că este puțin probabil ca războiul să se încheie în curând. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului spun că prin acest interviu, Putin a căutat să influențeze elitele rusești care caută să pună capăt războiului. Mesajul încearcă să-i convingă că nu vor exista căi rapide de a ajunge la pace. Această declarație demonstrează încă o dată poziția neschimbată a lui Putin, care promovează narațiunea conform căreia Ucraina este o marionetă a Occidentului, iar conflictul face parte dintr-o confruntare globală între marile puteri. În plus, conducătorul rus consideră că negocierile privind războiul din Ucraina pot fi realizate doar între Statele Unite și Rusia, fără participarea directă a Ucrainei, scriu analiștii în raportul lor. Putin a pus încă o dată la îndoială legitimitatea lui Zelensky ca actual președinte al Ucrainei. În timpul interviului, acesta a căutat să se poziționeze drept egalul lui Donald Trump. Bun, mergem mai departe și da, ăștia se visează foarte tare, Putin se visează foarte tare succesorul Uniunii Sovietice, și că nu se poate face niciun fel de negociere directă cu Ucraina.
pentru că rușii au această impresie că sunt din nou buricul pământului, așa cum se credeau și acus 70-80 de ani. Nu sunt. Ziua 1067 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 25 ianuarie 2025, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 828.470 de militari. În ultimele 24 de ore, așa cum se vede din acest tabel, Rusia a pierdut destul de mult, au pierdut 1650 de militari, 7 tancuri, 37 de vehicule blindate de luptă și 14 piese de artilerie. Într-un interviu pentru Fox News, aici suntem, reprezentantul special al lui Donald Trump pentru Ucraina și Rusia, Keith Kellogg, a declarat că Statele Unite iau în considerare folosirea activelor rusești înghețate și acest lucru îl fac pentru a cumpăra arme americane, bineînțeles, pentru Ucraina, din veniturile activelor rusești înghețate. Kellogg a remarcat că o astfel de abordare ar putea face parte dintr-o soluție cuprinzătoare care ar sprijini simultan Ucraina și războiul său împotriva Rusiei, iar acest lucru ar întări industria de apărare americană. Acest lucru se întâmplă pentru că, așa cum știm foarte bine, și Donald Trump încearcă să pune mare presiune asupra Europei cu acel procent de 5%, care, bineînțeles, va fi cheltuit cu precădere pentru achiziționarea de armament din Statele Unite ale Americii. Am vorbit în mod repetat despre utilizarea activelor rusești înghețate pentru a cumpăra arme americane, a spus Kellogg. El a subliniat că în timp ce armele rămân un element cheie în realizarea păcii, alte componente sunt de asemenea importante, inclusiv diplomația și influența economică. Cu toate acestea, ideea de a direcționa activele rusești către nevoile apărării ucrainene rămâne pe masă. Înarmarea Ucrainei este încă un element important, dar este doar o parte din imaginea de ansamblu. Folosirea activelor rusești înghețate pentru finanțarea achiziției de arme este o opțiune pe care președintele Statelor Unite o va lua în considerare. Și vedem mai departe următoarea știre destul de proastă. Rușii au avansat până la Toreț și încă în 3 așezări. Și aici vedem harta și putem să observăm că în noaptea de 25 ianuarie, proiectul analitic Deep State a raportat înaintarea trupelor rusești în Toreț și încă alte 3 așezări din regiunea Donetsk. Potrivit Deep State, inamicul continuă să ocupe teritoriile din regiunea Donetsk și a înaintat spre Toretsk, lângă Nadivka, Dachny și Suhi Yakiv. Ocupanții ruși publică și imagini de pe străzile centrale din Velika Novosilka, din regiunea Donetsk. Analiștii Deep State cred că bătălia pentru acest sat, pentru această localitate, se apropie de sfârșit. Inamicul continuă să măture și este deja fixat în centrul Velika Novosilka. Aceștia încep să publice imagini de la Velika Novosilka, în același timp manipulând faptul că ar fi preluat controlul asupra întregului sat, ceea ce nu este adevărat în acest moment. Bun, și ce am mai găsit niște informații destul de interesante pe care vreau să le împărtășesc cu voi. O știre destul de nasoală, după părerea mea, iată că Statele Unite ale Americii suspendă programele de intrare pentru migranți, inclusiv pentru ucraineni.
Și vedem aici știrea, oficialii Departamentului pentru Securitate Internă din SUA au ordonat suspendarea mai multor programe care le-au permis imigranților să se stabilească temporar în Statele Unite, inclusiv o inițiativă cheie care le permite ucrainenilor să intre în țară. Sursa The New York Times. Și vedem mai departe știrea, nu o să o citesc în întregime, puteți să o citiți dumneavoastră în momentul de față. Și ce mai găsim important, pe lângă știrile acestea, 5 persoane au fost salvate dintr-o clădire avariată de 9 etaje la Kiev. Cercetașii au arătat distrugerea tigrilor rusești, asta mi se pare interesant și haideți să o discutăm, să o arătăm. Soldații Direcției Principale de Informație au lansat un videoclip cu rezultatele muncii de luptă pe front în regiunea Pokrovsk, în regiunea Donetsk și regiunea Zaporozhye, sursa GUR. Și nu vă mai dau prea multe, așa, intrăm direct pe ceea ce se întâmplă aici, pentru că, așa cum vedem, toate aceste lucruri care se întâmplă, avansul rusesc este cu anumite avansuri rusesc de care se bucură aceștia, se întâmplă cu foarte, foarte mari sacrificii, pe care mulți nu vor să le ia în considerare. Sunt niște sacrificii nesustenabile în timp, așa cum o să observăm. Rusia se îndreaptă deja către 850.000 de soldați pierduți în Ucraina și eu zic că dacă continuă tot așa, până prin luna mai, aprilie-mai, vom ajunge la 1 milion de soldați ruși pierduți. Deci aici vedem toate grozăviile care se întâmplă, bombardarea pozițiilor rusești cu drone. Deci rușii practic nu au unde să se ascundă în momentul de față, așa cum se poate observa. Bun, mergem mai departe. Ce mai era important? O veste foarte, foarte tristă. Din păcate, Trump este foarte, foarte labil. Trump, în timpul unei conversații cu prim-ministrul Danemarcei, a insistat agresiv să ia în posesia sa Groenlanda. Președintele american Donald Trump, în timpul unei conversații telefonice cu prim-ministrul danez Mette Frederiksen, a spus că este serios să pună Groenlanda sub controlul Washingtonului. Sursa Financial Times, cu referire la informații de la oficialii europeni. Se știe că conversația de 45 de minute a avut loc săptămâna trecută, înainte de investirea lui Trump, apoi Casa Albă nu a mai comentat. După conversație, Frederiksen a subliniat că insula, care este un teritoriu autonom al Danemarcei, așa cum știm și noi, nu este de vânzare, remarcând marele interes al Statelor Unite pentru acest teritoriu. 5 oficiali actuali și foști înalți demnitari care au fost informați despre conversație au spus că conversația a decurs foarte prost. Ei au remarcat că Trump a fost agresiv și confuz, aici cred că e traducerea, confuz după comentariile premierului danez, conform cărora insula nu era de vânzare în ciuda propunerii sale de cooperare mai mare în ceea ce privește bazele militare și dezvoltarea mineralelor. A fost groaznic, a spus o persoană. Un altul a remarcat că Trump a fost foarte, foarte dur. A fost un duș rece, odinioară era greu să iei în serios, dar acum cred că este grav și potențial foarte periculos, a spus el. Ziarul notează că mulți din Europa sperau că cuvintele lui Trump despre încercarea de a stabili controlul asupra Groenlandei din motive de securitate națională ar putea fi o stratagemă de negociere menită să cucerească influența asupra NATO, a Rusiei și asupra Chinei. Cu toate acestea, un apel cu Frederiksen a distrus acele speranțe. Intențiile au fost foarte clare, ei vor asta, danezii sunt acum într-o stare de criză, a spus unul dintre interlocutorii ziarului. Un altul intervievat a remarcat că danezii sunt absolut îngroziți de acest lucru. În timpul apelului, Trump a amenințat cu măsuri specifice împotriva Danemarcei, cum ar fi tarifele vizate, taxele, potrivit unui fost oficial danez. Și aici avem toată știrea, nu o să vă dau pe toată, pentru că o să o public și pe site-ul
pentru că mi se pare foarte, foarte grav. O să o public și pe site-ul meu, pe vasiledumitriu.ro. Din păcate, aici am ajuns cu Trump și nu știu dacă vom avea cale de scăpare în viitor. În acest fel, cu aceste vești proaste, vreau să închei acest material. Nu înainte de a vă invita să dați like, share și să distribuiți acest material dacă vi se pare unul interesant, astfel încât să ajungă la cât mai multă lume. Iar în ceea ce urmează, vă rog să urmăriți și slide-ul cu principalele știri ale frontului din Ucraina și cu principalele mișcări ale fronturilor. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.